Salut, rămâne bun, ăsta este primul videoclip, deci o să mă bâlbui mult și o să tai multe părți pentru că sunt la început canalul de YouTube și vreau să încep o carieră de YouTube. Să începem așa o mică prezentare a mea. Eu sunt Leonardo, ca ninja de România, am 14 ani și sunt din Brașov. Îmi place să filmez, să editez și să fac poze, adică sunt pasionat de videografie în mare parte. Am un echipament ok pentru YouTube și de asta m-am și apucat. Am camera asta cu care filmez Aberbest, dar este camera secundară. Ca camera principală avem Samsung A21s cu care o să filmăm, cred că, o mare parte a videoclipurilor. Avem un laptop Tera slăbuț, dar merge pentru editat videoclipuri și poze. O să urmeze review cât de curând la laptop și la cameră, pentru că astea sunt cele mai importante. O să mai facem ceva review-uri la mousepad-ul care l-am achiziționat recent. O să facem prezentarea setup-ului după ce vine și mouse-ul și căștile. Nu știu ce să zic în videoclipul ăsta, este doar un videoclip de prezentare, un videoclip de început. O să urmeze content mult mai plană pentru că m-am decis să mă apuc ca lumea de YouTube și vreau să continui chestia asta, cariera asta de YouTube. Nu știu ce să zic în primul videoclip. Cam asta este videoclipul, v-am prezentat, știți cine sunt și pentru abonații care sunt noi, abonați-vă, apăsați pe butonul de like și o să ne vedem cât de curând. Eu v-am salutat, nu uitați, aveți Instagramul meu în descriere, tot în descriere aveți și serverul meu de Discord în care o să vorbim acolo, în care sunt în mare parte activ.